Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici, cu siguranță, un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem așadar situația în care te afli și cum va evolua aceasta. Vedem și provocarea, soluția, dar și surpriza. Hai să vedem. În momentul de față. Ok, văd pe cineva care a plecat hotărât undeva anume. De asemenea, văd niște certuri privind stabilitatea unei relații, privind stabilitatea unui loc de muncă și văd aici și pe cineva care vrea să facă un drum către tine. Poate îți vine cineva în vizită, în unele cazuri. Ești foarte preocupat de a schimba ceva, de a pleca dintr-un loc. Dar văd și pe cineva care a luat o hotărâre și care vrea să facă un drum către tine. Să vedem în momentul de față. În momentul de față lucrurile sunt foarte incerte pentru tine în legătură cu un bărbat important din viața ta. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, este un moment în care nu vezi lucrurile foarte clar. Văd o persoană confuză, cineva care nu știe ce vrea. Mai văd și o lipsă de comunicare pe de altă parte. O supărare legată de acest bărbat sau legată de această situație. Este ceva ce tu nu cunoști, da? Uite, puterea, o legătură cu un leu. Văd lupte de puteri, văd gelozie aici, discuții în contradictoriu. În momentul de față văd o luptă între voi, văd o lipsă de comunicare, e ca o pauză pe care o aveți. Văd foarte multă agitație, cineva încearcă să-și mențină o poziție, dar văd și o persoană care a obosit. Ai aflat niște lucruri sau ai conștientizat niște lucruri și asta pe tine te-a pus foarte mult pe gânduri. Această energie masculină, acest bărbat de aici, îl văd foarte agitat, nu știe ce să facă, se luptă, e gelos, da? Se luptă pentru o bucurie, pentru casă, pentru familie sau pentru stabilitatea relației. Poate are probleme. Doi de cupe, deci este clar aici o problemă legată de o relație. Poate să fie trist, da, acest om, tocmai pentru că are niște regrete, da, regretă ceva, regretă faptul că nu a acționat, regretă faptul că doar a făcut promisiuni. Și să vedem care e provocarea. Păi, provocarea e că cineva trebuie să găsească această soluție. Da? Asta e provocarea. Provocarea e că fie cineva evită să găsească soluția, fie nu vrea să aplice. Mai exact e cineva aici care își face tot felul de iluzii. Cineva tot întârzie această decizie, această soluție, acest răspuns. Și sunt și niște secrete aici, să știi. Ori tu, ori cineva nu e foarte decis în legătură cu viitorul acestei situații, în legătură cu viitorul acestei relații. Văd aici o conexiune cu zodia Rac, Scorpion sau Pești. Da, nu-i problemă că situația se rezolvă și anume soluția ține de un final. Fie finalul relației, finalul acestei etape în care vă aflați, o demisie poate să însemne, sau persoana asta trebuie să renunțe la ceva. Hai să vedem. Aici văd pentru tine o însănătoșire, dacă ai probleme de sănătate. Văd și niște bani care îți pot intra, însă, în unele cazuri, văd aici faptul că cineva ori va încerca să-ți facă un cadou, ori va încerca să te determine să mergi pe o anumită direcție. Cineva te va minți în legătură cu o situație, fie legată de sănătate, fie legată de bani. Hai să vedem ce-i cu soluția.
Soluția ține de a începe aici ca cineva să lucreze în legătură cu acest final. Sau ține de schimbarea unui loc de muncă, cum am mai spus. Schimbarea unui mod prin care cineva acționează. Dar fiind 10 de spade, e clar aici un final. Cineva își asumă niște responsabilități în toată povestea asta. Să vedem mai departe. Uite, niște bani pe care îi primești sau bani pe care îi primești, dar trebuie să-i dai mai departe. Cineva care va aborda aici situația într-un mod imatur. Diavolul, o legătură cu un Capricorn. Da, aici văd că persoana asta sau cineva din jurul tău va încerca să te convingă de un anumit lucru. Îți va propune un compromis, dar e ceva foarte greu de dus. Dar tu nu vei accepta. O conexiune văd cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Da? O legătură văd cu o femeie ușor vicleană și reată care îți va propune ceva. Îți va comunica cu tine despre un anumit lucru, despre o anumită situație. Pentru unii poate să fie vorba despre o colegă de la muncă, pentru că văd aici un 3 de monede, sau poate să fie vorba despre șefa ta sau despre o persoană importantă. Pe de altă parte, mai văd și o prietenă care te-ar putea ajuta în toată situația asta, cu un sfat. Dar atenție totuși și la o rivală. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Deci pentru unii poate să fie vorba, din ce văd aici, de două femei, da? Două rivale sau chestii de genul acesta. Poate să aveți aici o discuție. Unii e posibil să spuneți, gata, nu vreau să mai merg la locul ăsta de muncă, vreau să fac ceea ce îmi place. Hai să vedem ce e între ele sau despre ce e vorba. Da, văd o bucurie financiară aici. Hai să vedem ce anume se întâmplă în final. Da? Wow, văd multă pasiune. Văd multă pasiune împreună cu o persoană puternică. Dacă te gândești să mergi pe cont propriu din punct de vedere profesional sau vrei să faci o activitate care îți face plăcere, aici văd foarte mult succes, foarte multă reușită pentru tine. Asta e clar. O tentație foarte mare care o să apară. Și surpriza ține de o veste pe care o primești. Hai să vedem despre ce e vorba. Wow, o tentație, un suflet pereche aici care apare, cineva care e dornic să se întâlnească cu tine, să te revadă, văd foarte multă atracție și o decizie. Cavalerul de cupe, deci e clar aici, uite, o propunere de dragoste pe care o primești. O invitație pe care o primești și care, uite, are legătură cu o rupere care ține de o așteptare foarte mare. Ceva aici s-a mișcat foarte greu și e clar că lucrurile se vor transforma. Deci după o așteptare mare, aici se ia o decizie foarte importantă. Unii poate veți cunoaște o nouă persoană, nu știu. Care e surpriza? Surpriza ține de justiție, deci o legătură cu zodia balanță. Surpriza poate avea legătură cu niște acte, cu un proces, cu o decizie. Uite, cineva lasă în urmă o sumă mare de bani, o familie, un ideal. Poate să fie vorba aici despre un proces pentru unii sau despre o decizie importantă, dar, repet, e ceva vechi aici, e o problemă mare. Dacă ești o persoană singură și cauți pe cineva, vezi că sunt șanse să găsești, doar că persoana asta va fi foarte hotărâtă, adică te-a văzut, te-a plăcut și acționează, nu stă la discuții. Va spune direct, vreau ceva stabil cu tine, vreau ceva serios, nu stăm să pierdem timpul la iurea. Și asta îmi place foarte mult.
Dacă ești într-o relație și știi că se mai poate, da? Dacă nu sunteți despărțiți, dacă mai comunicați, dacă așa, aici clar se decide o chestie. Hai să vedem și îngerii romantici ce spun. Împăcare, uite, cineva se întoarce din trecutul tău. Cineva își calcă anumite principii de viață pe care le are, mai văd aici. Și aici veți avea o discuție foarte sinceră, prin care veți reuși să vă apropiați mai mult relația. Am întrebat de surpriză, să vedem ce vrea să spună. Probleme de familie, da? Cineva aici poate avea niște probleme cu părinții, da? Sau pot fi probleme legate de un proces în familie, de o moștenire, de niște acte. În momentul în care apare persoana asta puternică, ți se spune că este în regulă să-ți deschizi inima și să te bucuri de iubire. Foarte important. Da, și aceasta poate să fie o iubire care să dureze o viață întreagă, care, așa cum îți spuneam, se lasă și cu angajament serios, cu o logodnă, cu ceva. Să mai vedem și o carte, oracol. Oracolul vorbește despre faptul că, nu știu, ca prin magie, cineva reușește să aibă parte de bucurie, de succes. Poate ai lucrat energetic pentru ceva și acum în sfârșit vezi rezultatele. Și din nou se repetă mesajul despre această veste care apare, o veste neașteptată. Care ține de un bărbat, de o sumă de bani, o moștenire. Poate să fie o persoană stabilă alături de tine, care te va ajuta mult. Dar eu văd o creștere foarte puternică și din punct de vedere personal și profesional. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal, îți mulțumesc pentru comentarii. Dacă n-ai făcut deja aceste lucruri, îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.